Ce o să-mi aducă mie Moș Crăciun? A mai trecut un an acum și vreau ceva să-ți spun. Dragul meu Moș Crăciun, a fost anul meu cel mai bun. Mi-ai adus în dar fericirea. Mi-ai adus cadou iubirea. Ce o căutam de o viață. Îmi lipsea în fiecare dimineață. Îmi lipsea a inimii dulceață. Eram un suflet pierdut gol, rece ca vântul de la pol. N-am crezut că o să vii cu tolba plină de iubiri. Printre stele color mii, printre ghețuri și zăpezi, în sanie cu iubitul meu, exact așa cum l-am visat eu. E parcă pentru mine proiectat. E ca mine cu sufletul curat. O clipă n-am mai așteptat. O clipă n-am mai ezitat. Și acum l-am luat și de bărbat. N-aveam iubire, Moș Crăciun, dar o simțeam că e pe drum. Și acum, un an de ziua mea, cu 10 zile în urmă de a ta, mi-am pus o tainică dorință. Să am și eu, în dreapta mea, tot ce-i mai bun și îmi poți da. Așa, pe gustul și măsura mea. Și într-un an, dacă vrei vrea, să ne împlinești și dragostea, să ne aduci în tolba ta un bebe mic, un el sau ea, chiar asta nu va mai conta. Căci noi acum ne iubim așa de tare că nici nu mai știm ce mai putem să ne dorim. Eu îți fac bradul ca de obicei. Tu să aduci hăinuțe și botoșei. Nu mai trebuie păpuși, nici cizme, dulciuri sau mănuși. Acum noi suntem amândoi și te-am primi cu drag la noi. Să te topim un pic de sloi la o friptură, vin și usturoi. O, Moș Crăciun, ce te iubesc! Ca-n filme am tot ce-mi doresc. Să vii mereu în viața mea, căci tare ne vom bucura. Regele și virginele moderne îndrăgostite. The King
and the modern virgins in love. Iubire mare mi-ai arătat de prima dată. Eu eram mai deștept. Acum îmi închipui ce delicii virgine mi-ai pregătit. Abia aștept. Am mantia plină de decorații nobile, se întind pe întregul piept. Numai un curtean să o aibă mai mare, or să fie mai deștept. În castelul construit de mine, cuvântul meu e unic lucru cert. Stau cu soția la masă, pun țara la cale, la un pahar de vin fiert. Domnișoarele virgine de la castel au un lucru veșnic concret: să mă întrețină mereu tonusul, fizicul, ambientul, moralul inert. Să vină îndată al țării ministru de finanțe. Nu mai avem buget. Nu mai am cu ce plăti în alții dregători și eu sunt circumspect. Văd că bogăția unor supuși este mare față de al funcției antet. Trebuie să reglez toate veniturile nesimțite la modul perfect. Da, măria ta, aici sunt, știu care e voința, doar am și eu intelect. Să tai trei sferturi la judecători, dacă considerați acest aspect. Detai două treimi și la procurori, cred că ne încadrăm perfect. Să nu se supere nimeni, o să mărim cu minus, tot ca la pașopt. Bine, ministre, dar te avizez. Trebuie să-mi zugrăvesc castelul cu glet și lavabil de cea mai bună calitate și să repar rastelul cu armele de vânătoare până nu-mi fac dușmanii mei felul. Că uite, le țin încărcate cu muniție și pe pian nu sunt genul. Trebuie să fiu exemplu bun supușilor mei și de organizare. Nu să zac în mizerie, dezordine, așa cum zice și vrea fiecare. Da, sire, am înțeles. Creștem negativ pensiile după verificare. Armata să cumpere mai puține gloanțe și haine de purtare. Poliția să mai renunțe la concediile la munte și de la mare.
Desfințăm specialele. Adio, la 50 de ani, pensionare. Și așa, lucrul în fabrici și în uzine e pentru destinele amare. Pentru mine, tot ce îmi ordonați e chiar o mare provocare. Bine, m-am hotărât, contabile, așa vei face. Mai vii în ianuarie. Să vină la mine, dar repede, ministrul justiției, în pas grăbit. Aici eram, Doamne, împărate, dar să intru nu am îndrăznit. Șezi la masă, servește-te. Cu tine am ceva delicat de vorbit. Am hotărât să grațiez câțiva ognași, jude. Bine că ai venit. De ziua mea vreau să spun poporului că e cam greu obidit. De o mână de boieri, moșieri și burghezi, iar eu m-am ofilit. N-au mai nimic săracii mei supuși. N-au nici lumină de citit. N-au pe masă pâine, lapte, carne, ouă, vin, nici țuică de pilit. Eu vreau un popor prosper, sănătos, nu slab și rău afanisit. Bărbați jalnici, ca brazii și femei faine, harnice, bune de iubit. Nu oameni bolnavi, cobză, slabi, înfometați, veșnic nehrăniți. Sau hoți și criminali, ocnași, proxeneți și tot felul de bandiți? Nu vreau să mai văd clanuri conduse, protejate de acoliți. Nici noi victime ale sistemului juridic, parazitat de neșcoliți. Tu, ministrule al justiției, plecând de la mine, ce ai de gând? Nu vreau boceli, cuvinte goale și să nu te ții de legământ. Sire, eu am iubit pe oameni de când sunt pe acest pământ. Da, grațiere de ziua ta, Doamne, este un semn sacru, sfânt. Scoate pe deținuții îndreptați din ognele mari și sărate, unde nu ai nici loc să stai pe scaun, ci numai pe spate. Fă lista cu voia măriei tale și le voi redacta eu pe toate. Dar fără supărare, pentru mâncare, ministrul agriculturii îți va spune el direct cum faci ca toți să aibă
de ale gurii. Iar clanurile, toate, vor dispare și vor da mandrele urii pe posturi bune de cerșetori în occidentalele landuri. Iar de vrei un popor sănătos, cheamă ministrul sănătății. El a pus în țară bazele medicinii, care este paznicul vieții. Eu am încercat să fiu paznicul legilor tale și al dreptății. Nu am căderea să te îndrum unde profesioniști sunt alții. Bine jude, ministru, îmi place vorba ta. Vei primi lista mea. Restul te ocupi tu. Mie să-mi spui cum, când voi decreta. Ministrul de război să vină la mine, dacă mai vrea o stea. Sunt pus pe fapte mari, de rege iubitor, nu e deloc aieve. Sire, ministrul agriculturii cere să intre în audiența regală. Să intre. Să vezi ce mutră face. Și ăsta. Că am cămara goală. Și poporul meu, veșnic, e mereu înfometat. Sau stă pe oală. Când nesimțiții speciali, giftuiți, muncesc într-o doară. Intră, ministrule agricol. Cum facem să hrănim poporul? Îi povestim de molime și îl mințim din nou cu televizorul. Îi punem să poarte mască, să facă curat cu aspiratorul. Îi punem să se izoleze în bordeele mici cu calculatorul. După 3 luni le dăm un pic de libertate prin grădină, cât să se ducă la muncă și să robotească o zi lumină. Economia să pornească. Noi să nu mai stăm în beznă. Să avem din nou noi speciale mari și pensia nesimțită. Căci dacă vor mai sta în izolare și nemuncă, toți așa acasă, ne vom trezi toți torționarii abuzivi în cursa periculoasă. Că nu mai avem deloc ce aduce acasă și pune pe masă. Deși ne-am prezervat aceste drepturi cu forța odioasă. Gata. Înțeleg, ministrule agricol.
Tu dai vina pe securiști. Că sunt ba torționari, ba portocali, ba acum foarte triști. Și că susțin din umbră bandele criminale și de găști ce fac legea în comitate cu fața toată acoperită cu măști. Bine, agricultură, crezi că trebuie să mai cumpăr grâu sau să pun virginele de la palat să muncească la greu? Eu nu am de gând să fiu părăsit de femei ca un leu. Am fetele mele speciale, spălate, educate, virgine și eu. Nu e așa agricultură. Acum că plouă continuu, fără oprire, îmi crește și mie ratingul. Așa, numai dintr-o privire. Căci virginele dornice, ba de sex, ba de repede mărire, îți spun în față: rege, să nu ai parte de o mică otrăvire. M-am supărat pe ele și le-am dăruit, derutat și grăbit scule de top de la sex shop, instrumente de auto-iubit. Deși prea fericitul pus de mine nu prea le-a proslăvit. El însuși se pare la virginele experte nu prea fericit. Și sire, ce mai stai acum? Trimite la Pasternak, l-a cules. Pe toți supușii care nu vă iubesc și nu mai au de ales. Nu mai ai timp de poveștile cu stai acasă, bineînțeles. Găsești iarna alte virgine în sat dacă îți pui un fes. Păi, măi, agricultură, eu vreau mâncare, ori n-ai înțeles. Nu vreau numai virgine care fac sex după interes. Mâncare o să ai destulă pentru fiecare om din țară. Eu nu te mai rețin, sire, dar îți spun însă a doua oară: dacă supușii tăi, săracii, nu mai au pâine de mâncat, dă-le să pape cozonaci cu banii scoși la bancomat. Împărate, a venit și ministrul sănătății. Îl primești? E slab săracul. Parcă are gripă și ca să înjulești. Ce să mai poată spune această figură de povești? Când de la siguranță deja ați primit reale vești. Zi, doctore ministru,
Tu știi că pun bază pe voi să scăpați țara de gripe, boli grave și noroi. Dar nu numai, mâncând ceapă, slană și usturoi. De aia am cheltuit eu averi și banii mușuroi. Măria ta, eu am poțiunea magică, soluția perfectă. Chiar dacă e cam abuzivă, ca să nu spun abjectă. Închidem toate granițele și școli, teatre, operetă. Închidem și pe supuși, la neveste sau la o majoretă. Și toți care rămân pe străzi îi strângem cu spahii și îi deportăm pe toți grămezi pe insula fericirii, fără acte, fără bunuri și fără drept de întoarceri. Și am scăpat așa de toți cei care ne fac deranjuri. Măria ta, cu cei dragi și suitele regale divine au pregătite cazinouri pline ochi de virgine. La alegere sunt gata chiar și iape înnărăvașe, crescute de mici cu lapte de capră și moașe. Nu o să observi, măria ta, că ești în carantină. Vei fi iubit și zi și noapte, pe rând, de o virgină. Gioconda e o palidă replică, o copie neprietenoasă, care mai mult e concediată și lucrează de acasă. Nu mai e de mult prima, nici nu mai pare frumoasă. Pe lângă virginele sălbatice, ce o să le ai în casă? O să fie toate moderne, modele îndrăgostite. La cât de bine măria ta va binevoi a fi plătite. Se vede că ești ministrul sănătății și ăla care te-a chemat al dreptății și ăla dinaintea lui al agriculturii. Fie o să ordon armatei ce ai spus. Să scap de toți ăia până la apus. Dar ascultați-mă voi bine, toți patru. Eu sunt regele și mă fac ca dracu. De nu executați tot ce ați promis, vă veți trezi în cel mai negru vis. Nu mă faceți voi pe mine, regele, un biet guvern vasal și sinistru. Vă schimb pe toți ca pe mărgele. Vreți acum și un prim-ministru?
The King and the Modern Virgins in Love. English version. You show me great love. The first time I was martyr. Now I can imagine what virgin delights you have prepared for me. I can wait. I have a cloak full of noble decorations spread all over my chest. It is no longer a courtier to have her bigger or smarter. In the castle I built, my word is the only thing certain. I sit with my wife at the table, setting up the country at a glass of mulled wine. The virgin ladies of the castle have an eternal concrete thing. May my physical tone always maintain my inert moral environment. Bring immediately the country's finance minister. We have no budget. I have nothing to pay the high officials, and I'm cautious. I see that the wealth of some subjects is great compared to their heather function. I have to settle all the senseless income in the perfect way. Yes, Your Greatness, here I am. I know what the will is. I also have an intellect. Cut three quarters to the judges, if you consider this. I think we fit in perfectly with two-thirds cut at the prosecutors. Let no one be upset. We will increase by the same negative amount as before. Good, Minister, but I advise you. I have to paint my castle with plaster and washable of the best quality and repair the wreck with hunting weapons until my enemies kill me, that I keep them loaded with ammunition on the piano. And I'm not the kind. I must be a good example to my subjects and organization. Not to lie
in misery and disorder, like everyone says and wants. Yes, sir. I understand. That we increase pensions negatively after checking. The army to buy fewer bullets and wearing clothes. The police also give up holidays in the mountains and at sea. We abolish the special farewell to 50 years of retirement. Even the work in factories and plants is for bitter destinies. For me, everything you order me is a big challenge. Well, I decided my accountant, so you'll make it. Come again in January. Let the Minister of Justice come to me in a hurry. I was here, Emperor, but I did not dare to enter. Sit at the table, serve with you. I have something delicate to talk about. I decided to pardon some men in the prison. Thank you, Judge, for coming. For my birthday, I want to tell the people that it's hard to oppress. Buy a handful of landlords and bourgeois boyars, and I'm tired too. My submissive poor people have nothing and no light to read. As they don't have bread on the table, milk, meat, eggs, or wine to drink. I was a prosperous, healthy people, not weak, ill, and badly afflicted. A man tall, like trees, and good, hard-working woman, good to love. Not sick, weak, hungry people who are eternally malnutritious. Or pimp, thieves, and criminals, and all kinds of bandits. I don't want to see criminal clans protected by acolytes anymore. No new victims of the legal system, parasited by not educated people. You, Minister of Justice, leaving me, what you are going to do? I don't want to hear empty words and not keep your convenant. Sir, I have loved people since I was born.
on this earth. Yes, released detainees for your birthday, sir, is a sacred holy sign. Free the straight detainees out of the big salty mines, where you have no place to sit on the chair, but only lay on the back. Make a list of them, your greatness, and I will release them all. But no offense for food, coal, Minister of Agriculture. He will tell you directly how to make everyone to have food, and the clans will all disappear and give the menders of hatred for good positions as beggars in the western lands. And if you want a healthy people, call the Minister of Health. He laid the foundations of the medicine that is the guardian of life. I tried to be the guardian of your laws and justice. I don't guide, sir, you where others are professionals. A good judge, minister. I like your words. You will receive my list. The rest is up to you to tell me when I will decree. The Minister of War, come to me if he wants another star. I am on great wheels as a loving king. It is not a miracle at all. Sire, the Minister of Agriculture asks to enter the royal audience. Come in. I saw your face. And I have an empty pantry. And my eternal people are always hungry or sitting on the pot. When the insatiable specials work in a hurry or nothing, come in, Minister of Agriculture, how we feed the people. We talk about plagues, and we lie them again with a TV set. We put them to wear a mask to clean with a vacuum cleaner. We put them to isolate in their small huts with the computers. After 3 months, we give them a little freedom in the garden. Enough for them to go to work and slave all day light.
Let the economy start so that we don't stay in the dark. Let's have new big special incomes and the illegal pension again. Because if they stay in isolation and don't work like that at home, we will wake up all the abusive torturers in the dangerous race that we have nothing left to bring home and put on the table. Also, we have preserved this right with odious force. I understand, Minister of Agriculture, you blame the security forces that they are both torturers and oranges and now very sad, and that they support criminal gangs and country gangs who make the laws in counties with their faces covered with masks. Good agriculture, you think I have to buy more wheat or make the virgins in the palace work harder? I am not going to be abandoned by women like an old lion. I have my special washed girls, educated virgins, for me. Agriculture is true, that it rains continuously without stopping. It raises my rating, just like that at a glance. For virgins eager to have sex or to grow quickly. I tell you in front of you, King, not to get by mistake a little poison. I got mad at them and gave them away, confused and hurried. Top tools from sex shop for making love alone. Also, the priest I put on didn't really glorify them. He himself seems to the expert virgins not overjoyed. And sire, what's left now? Send people to the parsnip to pick. All the subjects who do not love you and have no choice. You don't have time for stories to stay at home, of course. You can find
other virgins in the village in winter. If you wear a fez, well, Mr. Agriculture, I want food, or you don't understand. I don't just want virgins who do sex for interest. You will have enough food for every man in the country. I don't hold you, sir, but I tell you the second time. If your poor subjects have no bread to eat, give them popcorn cakes with the money taken out at the ATM. Emperor, came also the Minister of Health, receive him. He is poor and seems to have the flu, and a house in Giulești. What else can this story figure tell? When you have already received real news from the security. Dr. Minister, you know, I am relying on you. Get rid of the country of flu, serious diseases, and mud. But not only. Eating sliced onions and garlic. That's why I spent my fortune and my money. Your Majesty, I have the magic potion, the perfect solution. Even if it's a little abusive, not to say abject. We close all borders and schools, operetta, theaters. We also imprison those subjects to wives or a cheerleader and everyone who remains on the streets. We gather with the army and we would deport all the pious to the island of happiness. With no documents, without goods, and no right of return. And so we got rid of all those who bother us. Your Majesty, with your loved ones and the divine royal sweets, they have prepared casinos full of virgins. Even naughty mares are ready to choose. Raised small with a goat's milk and midwives. You won't even notice your greatness being in quarantine. You will be loved day
and night by a virgin. Gioconda is a pale replica of an unfriendly copy, which more is fired and works from home. It's not long before the first one doesn't even look beautiful. Besides the wild virgins you'll have in the house, they will all modern models in love. How well, Your Majesty, will be willing to be paid. It turns out you are the health minister and the one who called you of justice and the one before him of agriculture. Good, I'll order the army what you said. Get rid of all that until sunset. But listen to me. All four take care. I am the king, and I act like hell. If you do not fulfill everything you promised, you will wake up in the darkest dream. Don't make me, 'cause I am the king, a poor vassal and sinister government. I change you all like bats. Do you want a prime minister now? Perfume of happiness. Parfum de fericire. English version. What I like, your new dresses. We both sit, embrace in arms. Get dressed or wet or naked. You radiate, you are full of love. You smell of happiness, perfume. And you are wife. What a fulfilling. How sweet is your life now? After love, with soap and water. Not all alone, I want to say. You hug me, I scream like a crazy. You give me all your sweetness. Our senses run downhill on wheels. Nothing stands in their way. You excite me so much, it's a pity. You kiss me everywhere, all the time. Sensations are nothing ambiguous. I play detach on field in the center. From all sides is only you. You maximize my forms and fire. Nothing in the game is ours anymore.
You bite me, you are a little monster. You scream loud, I lose my hearing. You kept for me virgin delights. And your sacred fire just for me. Like a whole hive of savage bees. We don't sting, we love each other well. When tired, you come from the office. You assault me, you kiss me again. I remain suffocate with an ox figure. We make love again is not a new thing. You say that you kept yourself for me, virgin, and with love you seasoned me. Big surprise, but it all came in. And the white sheet is pretty clean. Instead of naive and clumsy gestures, you love like fakir on a needle's carpet. I wonder, hell, what virgin can do this? You haven't given me peace for a month. You are a professional car lover. From all angles, you put her in the match. Then quickly you rub it and bring it. Major and strong eruptions. Both are hard like two nuts. You take her again from head to toe in slippers. You make fried eggs on me with lettuce. You are a 3D machine in terrain mode. I always feel like train trampled. I feel like a poor alien from an expert. You treat me badly in frantic training. You say at orgasms that you have to recover the years when I didn't pay attention to you. Also, you love me wet, all and unexpectedly, you falsely complain me premeditated. You showed up with all the underworld like Fox, 'cause you had a new video to cast. You were the service virgin in the habitat, who doesn't sleep with a man at all. For a casting at a poor role. Even you came at 2 from him bed, full of spots and with a stained air, but at checkpoint also virgin you declare that the poor man ejaculated in the sink. We do not register a radical
from oral squared. That's why you gained weight like a pig. That instead of sports and daily running, you had to double whiskey and promo. And down to dusk. Now you want me to make you a clean wife, as you wanted in the criminal false files. But I don't walk with a broken bowl. Who goes well from door to door? Parfum de fericire, perfume of happiness. Ce-mi plac rochile tale noi? Noi stăm în brațe amândoi, ba îmbrăcați, ba uzi, ba goi. Radiezi, ești plină de iubire. Miroși a parfum de fericire. Și ești nevastă, ce împlinire! Ce dulce este viața ta acum, după iubire, cu apă și săpun. Nu tot singura, vreau să spun. Mă strângi și țip ca un nebun. Îmi dai toate dulcețurile tale. Simțurile noastre o iau la vale. Nimic nu le mai stau în cale. Mă exciți atât de tare, este jale. Mă săruți peste tot, continuu. Senzații, nu e nimic ambigu. Joc detașat, pe teren, la centru. Din toate părțile, ești numai tu. Îmi crești maxim formele, focul. În joc, nimic nu mai e al nostru. Mă muști, ești un mic monstru. Țip tare de tot, îmi pierd auzul. Mi-ai păstrat deliciile virgine. Foc sacru, numai pentru mine. Ca un întreg stup de albine. Nu ne înțeapă, ne iubim bine. Când obosită, tu vii de la birou, mă asaltezi, mă săruți din nou. Rămân asfixiat, o figură de bou. Iar ne iubim, nu e un lucru nou. Îmi spui că pentru mine te-ai păstrat, virgină, și cu iubire mai asezonat. Surpriză mare, însă, toată a intrat. Și cearșaful alb e destul de curat. În loc de gesturi naive și stângace, iubești ca fachira pe covor de ace. Mă întreb, ce virgină o fi asta, drace? Că de o lună nu mai îmi dai pace. Ești o mașină de iubit, profi, la 360. Din toate unghiurile.
o bagi la meci. Și apoi, iute de tot, o freci și o aduci erupții majore și tari ca două nuci. O iei din nou, bis de la cap, în papuci. Faci ochiuri moi pe mine cu lăptuci. Ești o mașinărie 3D în modul teren. Mă simt mereu ca un călcat de tren. Mă simt din un expert, un biet alien. Mă prelucrezi rău, în frenetic antren. Spui la orgasme că ai de recuperat anii, când în seamă nu te-am băgat. Deși m-ai iubit udă toată și nesperat. M-ai reclamat cu falsuri, premeditat. Cu toți interlopii din târg te-ai afișat. Ca vulpița, că aveai video deturnat. Tu erai virgina de servici în habitat, care nu se culcă deloc cu un bărbat. Pentru un casting la un rol de rahat. Deși veneai la două de la el din pat, plină de pete și cu un aer maculat. Dar la control, tot virgină, ai pontat. Că săracul tot în chiuvetă a ejaculat. Nu se pune radical din oral la pătrat. De asta și ca porcul te-ai îngrășat. Că în loc de sport și de zilnic alergat, de îndoit whisky cu promo te-ai luat. Și de curvă sărit din zori pe înnoptat, acum vrei să te fac nevastă, curată. Cum ai mai vrut tu în dosare odată. Dar eu nu umblu cu o mingie spartă. Ce se dă cu minte din poartă în poartă. Țic-țac, țigarela, pac. Câți din voi, dragii mei, mai țineți minte ale copilăriei jocuri de vecina cu minte, când virgina de la trei, de altă sorginte, în spatele blocului vă lăsa fără cuvinte. De cartierul nostru, plin de praf și sărac, unde după ploaia mare se forma un lac și broscuțele din iarbă cântau uac-uac, vecina noastră mânca covrigi cu mac. Și apoi jucam toți țic-țac, țiganela, pac. În timp ce vecina îl făcea ghem pe drac, ne arăta toți nurii, făcea prostii la vrac. De ne fierbeau creierii și făceau țac-pac.
nu avea săraca fată tată la fund să o bată. Murise pe front în războiul de altă dată. Crescuse în fața blocului, cam deșelată. La gură și la maniere, maxim de spartă. Mințea pe toți. Spunea că ea e grecoaică. Mergea și cu labele, desculță, prin baltă. După negrul dintre degete, era nespălată. Colac peste pupăză, ci că cânta și făcea artă. Cu cheia de gât. A crescut exact ca vaca. Maică sa pleca în zori și lucra la apaca. Avea salariu foarte mic și instabil, săraca. De mânca seara mai nimic ca camaca. Ca fetele mondene de cartier, de teapa ei, se dădea artistă, mințea pe toți, vrei, nu vrei. Căia a compus și poezia hit, Pupăza din tei. Că are casă mare de lux în cartierul de ovrei. Că ea provine din Grecia, din buricul Atenei. Și juca în labele goale țic-țac țigane la pac. Pe Olimp păștea măgarul îmbrăcată în frac. Avea o voce groasă și gâfâită ca de brotac. Ca o lăcustă neagră se îmbrăca ca un drac. A cumpărat bilete la avion, curse low cost, să se pozeze cu istoria Atenei ca un prost. O lună nu a mâncat și a ținut un negru post. Ca să facă poze slim în Grecia, fără un rost. Cu chipul ei de quasimodă, pocit și anost. Și ochii cruciși ca o combină frigo, no frost. La naiba, cine a pomenit o vreică la Babilon sau o țigancă în labele goale prin Partenon? Că se trage din familie antică de mare baron, dar nu are bani să cumpere conservă de ton. A făcut poze cu toți DJ-ii anonimi de nie, din grandomanie, poate chiar din prostie, dându-se manelistă de top, altă grozăvie, și star de cinema din Ghighiu, în țigănie. Se afișa cu interlopi la kebab pe datorie. Cum se umflă grotesc cu o mega porție. Până a doua zi dimineața foamea să-i ție. Când iese să cumpere
cartofi din prăvălie. Postează pe Instagram cartofii de un gram. Borșiturile ieftine, grămadă, puse amalgam. Etalând talentul de bucătăreasă pandemică. Din izolarea de 2 săptămâni autoimpusă. Gătind mâncare proastă, harnică și supusă. Stârnind oprobiul public pe pagina grețoasă. Jucând toată ziua piesa Țic-țac, țiganela, pac. Luni la mișto și moartea negru parpalac. Îmbrăcată în roz, pe pielea neagră de aurolac. De îngrozește noaptea toate broaștele din lac. Să vezi ce clipuri trendy pune pe YouTube de influenceriță școlită prin localurile pub. Toate pozițiile răufamate, lascive, incestoase, se poate spune chiar penale sau periculoase. Prestând munci grele, grețoase și înjositoare, dar pe măsura portofelului și pentru fiecare. Nu degeaba îi spun amicii Țic-țac, țiganela, pac. Pentru o sumă mică te trezeci cu virgină în pat. Joacă rolul de amantă perfectă la poziția sculat. Artistă de top în scenariul Țic, țiganela, țac, pac. Zeus și Florentin în Răumania. Trăiești cel mai cumplit dublu blestem. Ai un deces și un continuu arte requiem. Însăși Zeus văd că te-a pedepsit în rem. Trăznete și o pandemie dusă la extrem. A, ești încă elev, ai trecut pe lângă mine. Fără mască, cu febră și cu muci pe tine. În drumul tău, spre cea mai bună școală. Ai strănutat în capul meu mare scofală. Te duce măta cu BMW-ul de procuroare. Nu te-a educat că strada nu e la gunoaie. E mama pandemiei și stropești pe afară. Așa cum nu te-a educat nimeni în viață. Mă întreb, așa face și măta prin dosare? Trage și câte un scuipat verde și mare? Tot la 45 de ani iese la pensia nesimțită? Aruncă în dosar falsuri ca într-o clătită. Ce mai contează adevărul pentru fiecare? Ce mai înseamnă dreptatea? E lucru mare. Plăvano,
Mâine, poi mâine, faci și tu dreptul. La privată, anonimă, nu știi ce e respectul. Turui și tu, incompetente idioate baliverne, după ce ai băgat falsuri în dosarele penale, la fel ca polițaii pe care îi căprărești mereu și le aprobi poveștile nemuritoare cu tupeu. Dar ce? Ei nu mai au creieri, nu mai au minte, nu mai au cu ce gândi și nu mai au cuvinte. Ai creierii puerili, părinții așa te-au crescut. Când erau ei mangă după sticla de vermut. Lasă fata mamii, fă-te polițaică, nu e greu. Băiatul tati, fă-te procuror, rentabil e mereu. Puțină învățătură, nu la doctori și inginerie. Alea nu sunt pentru voi, nu-i nicio grozăvie. Dar lasă că am dat noi și pentru voi legi bune. După salarii mega și pensii nesimțite crunte, vă scoatem la pensie specială, ultra de vreme. Iar pe ceilalți dobitoci îi obligăm să lucreze până la 70 de ani, desigur, tot după lege. Că cineva trebuie să-și mai producă în țară, că voi aveți pensii să vă însurați a doua oară. Deși inteligența voastră, sincer, mă înfioară. Poveștile nemuritoare, în dosare, mi-e groază. Degeaba faceți școli pompoase și academii. Toate dovedesc zadarnice, premeditate urgii. Degeaba luați definiția de magistrați în van. Nu aveți știință nici cât în cape, în ghiozdan. Iar torționarii, falsificatori de probe penale, trebuie închiși urgent, cu toți la închisoare. Acești nemernici, derbedei, prestează orice să se achite de angajamentul la securitate ce l-au semnat în justiție, înainte de toate. Ca să avanseze, fără muncă și fără merite, să fie promovați ușor, fără să dea din coate, cum au făcut și părinților în altă societate, ce călcau cu caii deținuții puși pe o parte. Așa fac și ăștia din nevinovați condamnați, din clanuri mafiote, criminali, oameni curați. Că stimezi mai mult țăranca ce face cârnați sau actorii ce încearcă să dreseze agramați.
casnicele ce cresc și fac din băieți bărbați, mamele ce fac din fete bune neveste la soți, nu speciali nesimțiți, plătiți din banii la toți. Vezi bine, dar mie asta îmi place mult la tine. Și sânii, părul, ochii, gura ta ca două amandine. Când ești deasupra, mă iubești și stai pe mine. Și mă alinți, o, ce mult te iubesc, Florentine. Bilețel și bilețela. Bilețel, băiat ghiduș, cât un ursuleț de pluș, nu se dă acuș-acuș, zace ca un cărăbuș. Bilețela, fată de casă, virgină, prietenoasă, harnică, pe limbă rasă, face singură la masă. Bilețele de vânzare, pe tot netul, la fiecare. Și direct la bilețela vă face și Manuela. E sex expertă bilețela, master la Sorbonela și doctorat la artă orală. Nu vă mai trebuie bonă. Vă rezolvă, dar ia bilet. Banii nu sunt un cuplet. Își pune și sterilet. Două numere de vis. Mâinile curate de mis. Vă aduce în paradis. În baie, pe bicicletă, ejaculați în ghiuvetă. Bilețela n-are mașină. Vă dă și o aspirină, că este un pic virgină. E și un pic măritată. Știe s-o bage sculată. Întâi capul și apoi toată. Coronavirus. English version. I lay terrified, sick, and intubated in total silence. Decimated by coronavirus as hepatitis in school age. I worship God. I don't know how long, listen a bit. I see myself in a dream, dying and resurrecting from the pit. Good Lord, I was a poor diaspora. What a mistake to be a victim in Emilia-Romagna without meditating. I step like a pig in plain, like a bourgeois, no praying, to land at Otopeni, very sick
without stress and hate. That I will seek a whole country, Romania, too late. I'm going to kill innocent people. My anger burst. Where did I know that I was killing my family first? Seeing all of them dead, lay in the dead house, just where I am stretched out, cut yellow and embalmed. Also, this morning I was still breathing, intubated. I was a sweaty lake. I looked like a mad dog. On the hands and face of a week not washed, I saw my wife dying before my children crushed. I told myself how stupid you could be and wrong to leave the house empty and without owners to the toys. Bring the death to my wife and those funeral things. You took me to heaven in terrible airless torments. But my God, I have one more thing to ask of you. Smashed it. Get my money I earned 10 years until I'm unemployed. Get my remaining homes full furnished, eternal frosted, and make top modern equipped hospitals, God. Vaccines and faculties research units. Find a good cure for all human disease. Not to die all of a sudden falling backward. I have been working for 10 years so hard. I only ate the misery. I had not even soap good. To see my family and children well, I understood. With longing and their image in mind, I only tell you. The dust of everyone and everything but was chosen. I knew at the start that I could even bring death proven. But I risked everything. I got more expensive out of all. Broken clay pots remained last night overall. At least you were taking me to heaven. Only me. I still cry. So dead. I feel tears and hear turbines.
We had holiday tickets for the islands Maldives. On them are still killing viruses like sick balls. They have dozens of raised suckers coming into you, nourished with tissues from my throat and lungs. It decimates you without pain, even if you don't want to. They suck you from life and put you on skates to death. In vain, you expect the miraculous vaccine beautifully. My generation missed him and dies meticulously. Ready with what we learn in school in another match. That any disease, an microbe or virus, can be cured. Here, you do not say that can live with a tooth removed, and even without denture, you eat the steak with flesh. But you are in the hand of lady in black dress. I wonder why, 'cause I just wasn't a poor man. I was watching the neighbors in the plane. I fly back Romania to all the passengers and told of coronavirus some wore masks. I am a filthy man walking with serious donkeys. Quarantine running away and the other lies. I come from the land where the gangs die. I also saw ads in newspapers and on TV. I told myself, desperate, what if I die? I die. Nobody knows about me living a horror movie. And some even give me advices how I laugh. It was just not to stay in the quarantine boot, where there were thousands of new cases on a light day, where posthumous statistics at hundreds of deaths a day. In the malls, you went to a meter, you will not believe, all shelves remained empty at ESP daily. I have to get out of here. I must be worried. I hear that in communes there is no one to bury. The coronavirus dead, who stay very far away. They have to stay in the house with the dead bodies until police or armed forces
come to their addresses. For nothing in the elections, I voted mockeries. I have denigrated all things and people in a row. I was feeling big. At my age, I was full of euro. And my home country was full of garbage. I voted for a better future. Not like you. All the old men and old women smelling of garlics. I humiliated the country in face of millions of foreigners. I wasn't like we were all from a Christian family, true. I told them at home there were left only old bitches. Social assisted, corrupted thieves and red plankins. They plundered the whole country, but theirs, they sold petroleum, gases, forests, and wines. 3 months with this deadly coronavirus. I had a revelation. They opened magic portals. When I realized in life for the first times, I never had or paid health insurances. I had teeth in my mouth like millstones, plagued with diseases, and lungs like tars. Told myself this summer, I ran a month in Romania. Here would cost me a fortune to make my baldness. I am going to those stupid guys who stayed homes. Let them do me good. Health and nobody cares. That we did not pay insurances, taxes in Rome. But at elections, I always play them in note do. They have underfunded medical system guilty. That doctors are absent or corrupted or silly. Wow, what a bitch I have been in my life. Now I can say the story is over and right. An angry, incompetent guy and wrong-headed totally. I always wanted be good together with my family. Also, at the horse, honestly, nobody cares. I was able to give them thousands of euros. To other hookers with towels and bottles, instead of sending euro home to Dorohoi, for you to have all and for both children. Forgive me, my wife,
Now you are gone. I was a hateful killer. Forgive what I done. Forgive me, children. I miss you, dearest. But look at me now. My son has also sat. Slain by the pandemic coronavirus. Coronavirus. Stau îngrozit, bolnav și intubat în liniște totală. Decimat de coronavirus ca hepatita în școală. Mă închin la Dumnezeu a nu știu câta oară. Mă văd în vis, murind și înviind din zmoală. O, Doamne, cu ce am greșit eu, un biet diasporez? Să fiu victimă în Emilia Romagna, fără să meditez. Să mă sui ca un porc în avion, dându-mă burghez. Să aterizez la Otopeni, copt, fără să mă stresez. Că o să îmbolnăvesc o întreagă țară, România. O să ucid oameni nevinovați. O să-mi fac mania. De unde erau eu să știu că îmi omor întâi familia? Să îi văd eu morți pe toți ai mei întins în chilia? Unde sunt întins, tăiat tot, galben și îmbălsămat? Deși azi dimineață încă mai respiram, intubat. Eram lac, transpirat, arătam ca un câine turbat. Pe mâini și pe față, de o săptămână nespălat. Mi-am văzut nevasta, murind, apoi pe copii. Mi-am spus, cum ai putut, prost tâmpit, să fii? Să lași casa goală și fără stăpâni la jucării. Să aduci moartea soției și funerare grozăvii. M-ai luat la cer în chinuri groaznice și fără aer. Dar, Dumnezeul meu, mai am un lucru să-ți cer. Ia banii mei strânși 10 ani până să fiu șomer. Ia casele mele rămase mobilate în eternul ger. Și fă spitale, Dumnezeu, moderne, de top utilate, unități de cercetare, de vaccinuri și la facultate. Să se găsească un leac bun pentru bolile toate. Să nu mai murim toți din senin căzuți pe spate. Am muncit 10 ani să-mi fac un roz mai bun. Am mâncat în numai mizerii. N-am vrut nici să pun. Să-mi văd familia
și copiii. Bine, am tras ca un nebun. Cu dorul, imaginea lor în minte, numai ție îți spun. S-a ales praful de toți și de toate cele cumpărate. Am știut la plecare că pot să aduc chiar și moarte. Dar am riscat totul ce am mai scump din toate. Cioburi, oale de lut sparte au rămas azi noapte. Măcar de mă luai la cer la tine, numai pe mine. Plâng încă, așa mort, simt lacrimi și aud turbine. Aveam bilete de concediu în insulele Maldive. Pe ele sunt încă viruși, ucigași, ca bile maladive. Au zeci de ventuze crescute care intră în tine, hrănite cu țenusuturi din gâtul și plămânii mei. Te decimează, fără durei, tot, chiar de nu vrei. Te suc de viață, spre moarte te pun pe patine. Degeaba aștepți frumos vaccinul miraculos. Generația mea l-a ratat și moare meticulos. Gata cu ce învățam la școală noi în alt veac, că orice boală și microb, virus, își are și leac. Aici nu mai zici că trăiești și cu un dinte scos. Și chiar fără dantură, mănânci friptură cu sos. Ci ești de mână cu doamna negru, parpalac. Te întrebi de ce doar nu am fost un om sărac. Priveam în zbor pe vecini în avion, la toți pasagerii. Toți povesteau de coronavirus, unii purtau măști. Sunt o mizerie de om, umblu cu grave măgării. Fug de carantină, mint, vin de unde mureau găști. Am văzut și anunțurile în ziare și televizor. Dar mi-am zis, ce dacă, de-o fi să mor, mor. Nu știe nimeni de mine că trăiesc un horror. Ba unii chiar îmi dau sfaturi, ce râd de mor. Doar nu era să rămân în cizmă, în carantină, unde erau mii de noi cazuri într-o zi lumină. Erau statistici postume la sute de morți pe zi. În moluri mergeai la un metru, n-o să crezi. Rămâneau goale toate rafturile, zilnic la ESP. Trebuie să fug de aici. E musai să mă feresc. Aud că în comune n-are cine să mai îngroape pe cei morți de coronavirus, care stau departe.
trebuie să stea în casă cu corpurile moarte până vin ajutoare, poliția sau trupele armate. Degeaba eu la alegeri am votat la bășcălie și mi-am bătut joc de o întreagă Românie. Mă dădeam grande, eu eram plin de euroi, iar țara mea de origine era plină de gunoi. Eu votez pentru un viitor mai bun, nu ca voi. Toți moșii și babele cu miros de usturoi. Am umilit țara în fața a milioane de străini. Parcă nu eram toți dintr-un neam de creștini. Le ziceam acasă, au rămas numai cretini. Asistați sociali, corupți, hoți și ciuma roșie. De au prădat țara toată ca pe a lor moșie. Au vândut petrol, gaze, păduri și vița de vie. De 3 luni, cu acest coronavirus mortal, am avut o revelație. S-a deschis un portal. Când am realizat, ca pentru prima oară, niciodată n-am avut asigurare medicală. În gură aveam dinții ca pietrele de moară, năpădit de boli și plămânii ca de zmoală. No, asta e. La vară fug o lună în România. Aici m-ar costa o avere să-mi fac chelia. Mă duc la proștii ăia ce au rămas acasă. Ei să mă facă bine, sănătos, ce îmi pasă? Că n-am plătit impozite, asigurări în ro. Dar la alegeri le cânt mereu în nota do. Că au un sistem medical subfinanțat, că medicii sunt corupți sau de căcat, vai ce nemernic am fost în viața mea, acum pot spune s-a terminat povestea. Un tip incompetent, furios, total anapoda, am vrut să fiu eu mereu bine și familia. Deși, la târfe, sincer, nu îmi prea păsa. Eram în stare să dau 1000 de euroi. Alte jegoase cu prosop și sticloi. În loc să-i trimit acasă, la Dorohoi, să ai tu de toate, și copiii amândoi. Iartă-mă, nevasta mea, acum te-ai dus. Am fost un criminal odios, puțin spus. Iertare, copii, de voi mi-e dor nespus.
Dar acum, iată, și soarele meu a apus, răpus în pandemia de coronavirus. Dragul meu, am în suflet numai iubire pentru tine. La cât de drag îmi ești, îmi știi bine. Împreună vom fi mereu. Nu-ți fie frică, dragul meu. A ta voi fi în veci și lângă mine. Ești drumul meu deschis spre fericire. Rămâne tot ce a fost în urmă, e noua noastră viață împreună, mai ales dintre atâtea flori, în toamna asta plină de culori. Am fost cu tine în insula iubirii, am fost în tainic loc al împlinirii, la marea noastră, verde-albastră. Ea lasă lumea să vorbească. Nouă de nimeni nu ne pasă. Acum îți cânt în dar o melodie. Exact așa cum știu că-ți place ție. Râd singură acum de bucurie, e așa ușor cu tine în dreapta mea, mă simt de parcă zbor, mama. Inutil să-mi spui să mai gândesc, anul acesta mă căsătoresc, la cât de mult eu îl iubesc. Fii fericită, mamă, simt că trăiesc. Eu văd tot ce simți tu. Pe fereastră se văd stelele în vis. Când te trezești, ești tot în paradis. Eu văd asta de o oră. Iar tu o simți de un an. În fiecare clipă mor. Încet și fără să te am. Eu văd tot ce simți tu. Ai inima plină de iubire. E real. Nu este amăgire. Te bucuri de fiecare gest. Când eu îți povestesc cât de mult te iubesc, cât îmi place vocea ta, cât îți doresc privirea. Pe fereastră nu se văd stele în paradis. Când te trezești, nu mai ești în vis. Eu văd asta de un an. Iar tu o simți de o oră. În fiecare clipă mor. Încet și fără să te am. Eu văd tot ce simți tu. Ai inima plină de amăgire. Când nu-ți vorbesc despre iubire, dispare soarele la vest. Te doare fiecare gest. Când eu nu-ți mai amintesc cât de mult
te iubesc. Cât îmi place vocea ta. Cât îți doresc privirea. Mă rogi să nu-ți mai vorbesc tare. Mă uit în ochii tăi și întreb de ce oare. Îți place vocea mea când îți șoptesc ușor. Cu un glas dulce, tandru, iubitor. Cum în fiecare clipă te doresc, cât de mult te iubesc, cât îmi place vocea ta, cât îți doresc privirea. Land of Incompetence. Torționaria. Hi again. I'm the character accused. The spy. I'm your man from security, my lovely enemy. Have yet a thousand eyes and ears on you. People are in chain and have nothing to do. Today, in Torzionaria, still give the tone you don't want. In abusive investigations, incompetent pigs and gangs. I change it a little hairstyle with spit and fresh mobs. I have pink contact lenses you really need or crowds. I have good informants, bloody interlopers, and the gods. I also have my prosecutors, judges, and police officers. They signing up with me in book at the security office. For as I want happened when they will do justice. They have signed commitments and justice falls. I also gave them patriotic security officer ranks. I know you are amazed, my dear, you knew me prosecutor. That is why I lead and laughing at human society in horror. I have companies and money in Virgin Archipelagos, but also in Obor. And newer, what to say, at the monastery, I am Grand General Major. And in my spare time, I play jokes with files as a prosecutor. With my wife, who has majors of security in court as registrars. We advance it, no longer giving Skype and WhatsApp sentences. We are now working
total digitalized legally. Communicating and condemning securely. Whoever we want from Torționaria, as I show you, and then no one responds if is a mistake or not true. We have our secret laws, and mafia also have protocols. Equally secret, all but profoundly illegal and criminal. In order to always put who we want in the jail. Poor victims of justice without a legal true trail. For the sake of our high secret benefactors, we can safely escape anybody from prisons. I have to do public services in high-level files. I changed the ministers like the socks on feet. We have changed the hundreds of prosecutors and arrested innocent people, dozens of judges. I changed the laws of justice. We have no regret in our minds. I shoot those bodies and the wrongfully convicted defendants. There were no bosses to punch me in the chest. I go safe, without emotions. I know what to expect. I was just a poor boy before the law school. Now I am deadly big fish in the swimming pool. There was no one like me in Torționaria anymore. Neither the wife from the dispenser in that store. She advanced on her files, where the money are sweet. Little work at the grocery store after the security meet. There is no higher court house in my beautiful country. My convicted with smartphone hide others' felony. They haven't even heard of me blaming the system. Just don't be a sucker. Don't accept own requiem. As in the story of the sheep and the wolf, kill them. I'm the new god of secret justice based on protocols. And the orange I planted
made thousands of oranges. To get on with me, you have to be strong. Hingis. Otherwise, you get minced meat for the pizzas. I am the eminent grey mafia in the local elections. Already appointed on time and for the general ones. I hardly sabotage the new and clean laws of justice. What it would be a time of retirement or disappearance to find me guilty of an ancient crime, an elf of the justice. To answer criminally after the fingerprints or the tooth. That I buried last year 4 missing in a mafioso cutout. About 3 high officials under the rails on the subway. Some honest politicians' heads to the tram at the depot. I deleted the traces professionally. I just wasn't bull. But I'm afraid tomorrow for my career. I'm not a fool. My wife is just like you. Is afraid, strong as hell, that we're going to starve, all 4 of us, again. The expensive cars and the palace will be taken by some. Not that I would be of any great value, but like everyone, I did as I could without being violent procurer. Not hurting my victims, who screamed louder. Had socks pierced with broken shoes on my feet. I had no money for mountain and sea holidays. I did not have money, possibilities of faculties. Our lives have been a continuous compromise. With crime, basic lies, something indecipherable. Not in vain did my colleagues joke as they told me my filth has turned me into an outlaw, also she. But what could I do to make a golfer, a poor employee? I also participated in an armed robbery with policemen. To get her children involved in the crime, I got involved. I asked for life sentences
and my judges approved me. The accusation always cares for me and the obtuse wife. Already our old time games are not fun anymore. Take care of me and her, as no one accuses us or as they were some of you buried in the ground. 10 and 6 years ago, at the stadium in the lawn. Accuse my land tortionaria is in other books and influencers with sinister stories invented far away and other dementias. You do the duty of a faithful orc and execute debts from all who command you, but also from other rags. Accuse me of being humble, you will never rule here. Be servant, submissive, as a chocolate give me your pin. By people responsible for making the country clean. We never want hear about local entrepreneurs. With you, your family will be fine. We have other plans. Don't leave your eyes. Look at me. In the eyes, take care. In Tortionaria, you must to arrest all we want in despair. To close their hospitals, schools, shops, and affairs. Look, rich is your country. We'll build malls everywhere. We find all that is needed here, not hidden from you. Forests, good to cut, and many oil and gases wells. So we must end all this corruption in disjunctions. And we will modernize Tortionaria and the forests. And we will bore wells in the unused oil and gases. We are not interested in your guiltiness or innocence. Let's find everything cheap and hungry work people. On one side, fill the jails again with another outside. Scholars, children of Tortionaria, good men and women, humble foundry accuse, we raised you, don't use a pen. From a bad peasant, I made you a great man of state. You got rid of the wagons in the train station
and late. You have two huge salaries you never expect. Don't disappoint us, informer spy accuse. Don't ever think. We will find you whenever you are on this blue earth. If you betray us, better stick the ball in the ass. In this life of nothing, the great rules are made by us.